Bine v-am văzut șosulețelor la un nou episod de Magic Tales 3. Dacă vă place muzica, să rămâneți la acest episod, dar dacă nu vă place muzica, puteți să ieșiți și nu uitați să dați un like dacă vă place. Aici e super greu să faci toate astea, dar Believer, nu știu dacă vă place. Chiar nu știu, de fapt, dacă vă place. Dar o să o pun aici. Jocul ăsta e super greu. Am reușit să fac cele 3 steluțe. Kiji scorul meu e de 1500 LOL. Adică fix 1500, în fine. E super dificil jocul, mai ales la Believer. La celelalte, de exemplu, la Dance Monkey joacă de copii. Dacă ești la 3 coroane e destul de greu la Dance Monkey. Dar aici, dacă ai terminat stelele, nu cred că ai cum. Adică, what? Dar uitați-vă. Nu știu dacă vă place Bolivar, așa că am dat un pic mai încet. O să dați voi. Eu acum o să tac. Deci, ca să auziți melodia, dar, na. Ok. Vedeți cât de repede merge? Și asta nu e tot. Să vedeți la combo. La combo e super dificil. A început combo, gata. Combo, nu e bine. Deci, jocul ăsta mă disperă. Cum am reușit să ajung la 3 steluțe, am reușit doar... Haide, mai repede. Așa. Da. Foarte frumos. Hai, ca să nu fie rău, o să-mi dezactivez. Gata. Jocul ăsta e super greu, v-am mai zis, și cred că am să o pun ăsta de filmare aici într-un colț. Și acum, jur, am apăsat. Nu râdeți de mine, nu slumb. Și vreau să-mi ziceți să instalați jocul pe telefonul vostru și să-mi ziceți Higiscore-ul vostru. Eu m-am chinuit să fac 1500 4 luni. E super dificil, dar acum am început să memorez astea. Și mai ușor. Mereu o să fie în alte locuri. De exemplu, eu acum apăs în rândurile astea, data viitoare nu o fie. Trebuie să auzi și melodia ca să te prinzi cum e. Să fie odată cu melodia. Se mișcă super repede. După vă arăt cu Dance Monkey să vedeți cât de încet merge. Combo. Am reușit. Am trecut de combo. Combo-ul e de fit. Am nimerit și bine. Uneori e un combo de la imposibil de făcut. Mamă, ce greu e aici. Am apăsat. Oh my god. Dar apăsați. Jocul ăsta, dacă aveți nervi, aici puteți să vă faceți mai mulți nervi sau... Na. Ce greu e, frate. Nu e foarte... Nu pot. Acum vă arăt Dance Monkey. Să vedeți cât de încet merge și aici îmi dau un pic mai tare. Eu aici pot să mă culc jumătate de oră și după să mă trezesc și să fiu încă în joc. Se mișcă super încet. Ok, acum reușesc scorul mare. Un scor mare. Față de Believer, Dance Monkey e o glumă. Eu pot să mă culc și mă trezesc și tot acolo sunt.
Da, am uitat să vă spun, eu mă joc de pe telefon. Pe calculator nu cred că există, că dacă ar fi pe calculator, n-ai avea cum. Trebuie să fii super rapid. Pentru că eu aici pot să-mi folosesc două degete. Degetul mare de la mâna stângă și degetul mare de la mâna dreaptă. Și e super easy. Dar așa trebuie să fii super rapid pe calculator. Nu cred că există pe calculator. Probabil există, dar nimeni nu-l joacă, pentru că, v-am zis, dacă n-ai avea posibilitatea să faci cu două degete, cred că ar fi super tryharder. Și ai mai multe melodii și dacă ajungi la coroană, o să fie de 3 ori mai repede. Gen, stai că deja a început să se miște un pic cam prea rapid și nu prea îmi place. Și cadourile îți dau chestii, dar nu știu cu ce te ajută. Uite, vedeți, coroana unde mă duc acum o să fie la viteză ori 2 și la ultima coroană o să fie viteză ori 3 melodia. Deja a început să fie mai rapid, uitați-vă. Și la un moment dat o să fie super greu și imposibil de făcut, dar nimic. Probabil e posibil și la Believer, dar e super tryharder pentru că trebuie să te pregătești o grămadă. Adică ți roșești viața pentru un joc. Da, dacă n-ai ce să faci în casă, jocul ăsta e foarte bun. Adică, să zicem că n-ai internet și vrei să asculti o melodie. Jocul perfect! Poți să asculti melodie. Cred că am murit la a treia coroană, că la a treia coroană... Îmi spune cineva ce s-a întâmplat? Am apăsat. În fine, sincer, alea care... Ok, alea care îmi plac sunt Dance Monkey și Believer. Celelalte sunt blocate. Mai e și Yummy și mai e și care le-am deblocat, credeam că sunt bune, dar nu. Na, hai să mai încercăm Believer. Deci ați văzut, față de Dance Monkey super tryharder. M-am obișnuit că Dance Monkey nu-i bine, acum nu mai știu să joc Believer. Yeah. Da, sincer nu ascult Believer, ascult doar la jocul ăsta, Believer. Eu așa nu pun pe Believer să ascult în casă, pur și simplu doar un joc. Mi se face chef să plâng și de-aia. Combo de la urât. Deci n-ai cum, frate, dacă pici un combo de la urât, n-ai cum. Îmi frec mânuțele și acum sunt pregătit. Bun. Nu înțeleg de ce merge așa de mult lag. Gata, s-a rezolvat cu lagul. Sper. Iar lag. E bine. Înainte n-aveam lag. Nu știu ce s-a întâmplat. Vedeți că parcă merge un pic mai greu, mai în reluare. Nu cred că se vede foarte bine pe filmare, dar se simte la mine. Se simte la mine foarte tare. O, nu. Frate, aici e cel mai nasol punct să ai lag. Dacă ai aici lag, gata. E super imposibil de greu. Dar ați văzut, am reușit să trec de combo. Deci mi se pare cel mai greu la combo. Deci la combo, mamă, mă gândesc la ori 3 viteza. Cam cât de repede se mișcă și cum să faci acel combo. Eu zic că n-ai. Sincer, eu zic că n-ai cum. E aproape imposibil să faci acel combo așa.
Da, păi la viteza ori 2 sau 3. Pe acolo mă gândesc că nici nu ți arată pe ecran și deja a trecut. Credeți-mă, am trecut la coroana a doua și se mișca. De ce nu se apasă? Nu înțeleg. În fine, am trecut la coroană și știu cum e. La viteza ori 2, gata. Nu prea e cum. Mă îndoiesc că cei care au făcut jocul au putut să termine acest nivel, adică toate nivelele. E super dificil. Trebuie să ai 1000 de degete ca să poți să apeși peste tot. Trebuie să fii și foarte agil și fără lag. Și cum v-am mai spus, trebuie să simți melodia, să o simți în corp. De asta încep eu să cânt pe aici, că altfel mă făceam de râs. Dar nu, frate, nu mă fac de râs. Sper. De ce nu se apasă? Why? Urăsc când nu se apasă. Și nu înțeleg, eu am avut problema asta de 1000 de ori. Alo? Jocule? Please? Așa, bun. O simt, băi. De obicei, când îmi întreceam recordul, eu ziceam, o simt, acum câștig. Și chiar câștigam. O simt, acum avară pe filmare că e cel mai OP la jocul ăsta. Am zis că când începe școala mă las de YouTube și vara mă apuc chiar, dar am zis hai să mai postez. Deci lagul mă omoară. Hai să mai postez că, na, dacă tot am timp liber, ca aparent nu-s chiar așa de ocupat. Bine, sunt și în prima săptămână, deci e chileanu. Deci e ok. Din săptămâna a doua o să fie mai greu, adică luni. Nu știu cum pot ziua acest videoclip, dar eu îl filmez sâmbătă și de asta zic că luni începe pe a doua săptămână. Poate la voi o să ziceți că a început deja de mai mult timp. Eu filmez videoclipuri înainte și după le postez. Gen, fac 10 videoclipuri într-o zi. Combo-ul nenorocit. Acum e. Nu, n-ai cum. Da, hai să nu. Hai să nu mai jucăm și Alex F. Cred că această melodie toată lumea a auzit-o când era mic. Adică, nu știu, îmi plăcea această melodie când era mic. Dar acum nu prea îmi place. Și am uitat-o, frate, și când eram un pic mai mititel, voiam să o ascult, că îmi plăcea, dar acum, sincer, nu prea mai wow. E o prostie. Așa, melodie nu e chiar așa de mare prostia, ca tot. Dar videoclipul e o prostie. Asta îmi plăcea mie să ascult când aveam 5 ani. A, da, și în jocul ăsta n-ai voie să clipești. Dacă ai clipit, opa, ai pierdut jocul. Ce-ai făcut, bobiță? Am și deja a doua stea, de mult. Cred că o pot și pe a treia. Gata, asta e finalul. Gata. Îmi place că așa mă pot dezmorți un pic și după iar începe greul. Mamă, ce greu. Mamă, frate, dar de ce am așa de... Wow. De ce am așa de mult lag?
În fine. Iubesc, ok. Fine. Oricum, mulțumesc pentru revizuire. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să mă ziceți că așa... Deci, să vă mânați, să dați like, doar așa știu că v-a plăcut episodul. Deci, papa urșilor!